căci viața cuiva nu stă în belșugul avuției lui. Mi-aduc aminte și astăzi momentul când mama mea m-a înscris în clasa a doua la engleză intensiv. Am urât engleza și apoi trebuie să lucrez ani de zile în limba engleză. Dar nu mi-a plăcut engleza. Și primele verbe pe care le-am învățat la engleză au fost verbul to be și verbul to have. A fi și a avea. Am observat de-a lungul anilor că la români le place mai mult to have decât to be. Și Iisus Hristos astăzi vine și ne spune: aveți mare grijă, că valoarea nu stă în to have, în a avea. Valoarea ta și valoarea mea în fața lui Dumnezeu, în fața cerului, nu de Raiffeisen Bank, nu de mașina pe care am parcat-o poate pe o stradă lăturalnică neavând loc de parcare.